Și vedem la un nou episod cu Brawl Stars, cel mai bun. Asta este un episod în care vom da meciuri, să vedem care este cel mai bun dintre mine, David Boss și Cristi cu semne de bani. Și începe. Nu mai acceptăm persoane. Păcate. Și acum vom da câteva meciuri să vedem care este cel mai bun între toți. Îmi aleg un brawler. Voi juca cu Jackie. După cum vedeți, se vor peste 30-20 de ore să va adăuga noul brawler, Spruț. Este un brawler foarte tare, dar sper să-l pic eu. Voi face multe baguri cu Spruț, cum poți să-ți prinzi inamicii la colț și să nu mai poată ieși până când nu le dai tu o lovitură. De exemplu, ultimata îi dă o lovitură. Și ultimata practic dă o lovitură și crește mai mulți cactuși pe lângă el și dacă îi dai lângă un zid sau ceva, aparent poate să îl blocheze acolo. Și el poate să dea orice și ultimată și orice, că nu mai poate. Stați puțin. Stați un pic să le zic să dea râdul. Așa, regulile sunt în acest joc. De exemplu, cine pierde iese până când îi dau eu încă un invite, pentru că facem azi două jocuri practic. Și de aceea fac asta. Era unul de la cu streaming live, o aplicație de căcat pentru mine. Te pune să faci live, dar să te conectezi de miliarde de ori. Cristi. Pare că Cristi a pierdut și o să rămân eu cu băiatul acela. Mare greșeală ai făcut, Cristi. Uite, David Boss. Hai, Daviduț. Help me, help me. Oh, boss adevărat. Ce știți voi, mă, nu cred că mă bate un bot. Deci dacă mă bate un bot, eu îți sparg un ou în cap. Ia, treci botul încoa. Se ține bine, David. Îmi duc să mă știi la bot ca să intre scorul de 2 de la. Bă, se ține bine până acum băiatul. Botul ăsta. Bă, nu cred. Nu cred, mă. Dar nu ies, eu nu ies. Iese Cristi. Așa a fost înțelegerea. Hai să o acceptăm. Până la urmă să vedem cine e cel mai bun aici. Și votați voi pe chat
spuneți cine ar fi cel mai bun dintre noi. Eu tocmai azi am făcut 10.000 de trofee, dar n-a picat nimic din Mega Box sau din Big Box. Nu mi-a picat nimic, cât de ghinionist. Și încercam să fac 500, că poate am o șansă la acest Big Box. Poate am o șansă, poate pică ceva. Nu, cine? Deci acum orice ar face Cristi, a pierdut odată și nu mai poate fi cel mai bun. Acum nu mai contează. Deci hai să mai dăm încă un meci. Să vedem Crow ce o să facă. Eu am pe Jackie, dar hai să-mi schimb brawlerul. Pentru că nu-l vreau chiar pe Jackie, eu zic. Nu Sandy. Nici Leon. Ne El Primo. Nici Colt. La urmă m-aș întoarce la legendarele mele. Am venit Sandy. Puțin că mă scris. Stați un pic. Căriz. Cred că o să se oprească din clipă în clipă. Nu uitați să dați un like și să vă abonați dacă mai vreți episoade de genul acesta. Eu vă spun de acum că în caz de se va opri, înseamnă pentru că nu mai am spațiu și de aceea se va opri. Da, dau kick lui Cristi. Sunt toți ready. Cristi a ieșit, dăm ready. Și acum rămâne de noi să vedem care este cel mai bun. Cred că eu o să ies pe primul loc. Bot 6. Mă uit și sus să văd cine moare primul. Teodora, uite pe Teodora. Fetiță. Ce crezi că nu te cunosc? Au murit doi. Cine a murit primul n-am văzut. Am uitat să mă uit. Uite. Uite și pe Crow. Acela schină. Acum vrea să mă atace. Și buf! Oare unde am dispărut? Bă, dar nu-i corect. Vede, are super putere. Nu-i corect. Nu-i corect. Nu-i corect. Nu-i corect. Ia să vedem cine a murit primul. Deci dacă e unul de la noi de așa acolo, deja înseamnă că a murit. Nu se poate, eu sunt. Nu se poate. Deci nu sunt cel mai bun. Nu, eu sunt cel mai bun, nu eu. Sunt pe în ultimul loc de la cei mai buni. Deci asta e. Crow e. Eu sunt după Crow și acum vedem.
Mhm. Deci, oare cine va câștiga? David Boss sau Teodora? Deci dacă se oprește, eu nu mai comentez nimic. Și dacă se oprește, o să-mi spuneți dacă vreți să fac partea a doua dintre cei mai buni. Bă! Ce m-am ferit! Nu am avut nicio șansă. Deci o să mă uit aici cine moare. Aoleu, nu ți-ai primit lecția. Trebuie să o mai repeți. XX bro pe bot. Bă, cine a murit pe aia 3? Bot 5 pe bot 3. Ok, bot 4 pe bot 5. Dacă îmi sună bot și când te gândești că e botul Teodora. Deci Teodora a câștigat. Nu mă mira. Teodora e singura care a câștigat. Băi! Da. O să fac și partea a doua de cele mai bune echipe. Deci, bravo Teodoro. Și dacă ea are canal de YouTube, o să o întreb și mâine când postez. Și mâine, respectiv la voi, este azi, când vă uitați, o să vă dau linkul în descriere la canalul ei de YouTube, dacă are, că merită susținută. E un brawler, e un player foarte bun. Acum o să dau cele mai bune echipe, eu singur într-o echipă și ei. Așa. Nu pe bounty, pe... Să dau 2 showdown. Inside. Aici. Singur. Ok, acum eu sunt singur cu un bot nepriceput și sunt doi care au minți și gândesc cum să mă atace. Și... cum să câștig? Sunteți doi voi. Deci o să dau ready după aia pe hai să zicem Burly, cu Wither Burly. Uitați un bug, vedeți pata aia gri? Aia n-are nicio legătură cu skin-ul ăsta de Burly. Deci e un bug foarte necontrolat. Ăsta l-a pus. Stați puțin, pun un pic de pauză.